provoacă fantezii. Rochia mulată cum îmi place mie, semi-transparentă fără lejerie. Ciocolată, mă topesc de pielea ei mulatră. Cum arată, mă nebunește cum arată. Ciocolată, să torbesc de pielea ei mulatră. Caramelizată, aș mânca o ca pe ciocolată. Latinoamericana, forme de mamacita, își etalează trupul pe plajă în Costa Rica. Efect de slug când iese din valuri mojadita. Pe pielea ei oreo, nu vreau să văd nimica. Jos de